Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Una peste alta, n-a fost o săptămână rea, au fost impuse sancțiuni împotriva Rusiei, întâlnirea dintre Putin și Trump n-a mai avut loc la Budapesta și totuși Ucraina nu are încă ok-ul, n-a primit undă verde pentru rachetele Tomahawk. Rachete Tomahawk care, așa cum știm, nu sunt doar în Statele Unite ale Americii. Statele Unite ale Americii au între 4.500 și 5.000 de astfel de rachete, dar mai există țări precum Marea Britanie, care au câteva sute de rachete Tomahawk, până la 500 din câte arată statistica, și Olanda, țările de jos mai bine spus, care au vreo 50 de bucăți. De asemenea, Australia mai au vreo 220 sau 250 de bucăți de astfel de rachete. Așa că Coaliția pentru Ucraina, Coaliția Voinței pentru Ucraina, dacă vor să ajute Ucraina, pot furniza între 40 și 50 de astfel de rachete. Nu va fi un capăt de țară care ar fi suficiente într-o primă fază pentru a lovi fabricile de drone și punctele, aerodromurile rusești de unde pleacă toată aceste lovituri asupra populației civile, aceste crime de război care sunt săvârșite aproape zilnic împotriva Ucrainei. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Belgia a blocat acordarea unui împrumut reparatoriu de 140 de miliarde de euro către Ucraina folosind active rusești. Vedem din ce cauză, pentru că, așa cum știm, sediul acestor fonduri rusești este în Belgia. Și Belgia se teme de repercursiuni, că ar fi dată în judecată de către Rusia și Rusia ar câștiga procesele împotriva Belgiei. Eu zic că este fățărnicie din partea Belgiei și spun asta pentru că, așa cum știm, cu Rusia nu te poți purta cu mănuși albe, trebuie să spui mănuși de box. Ca să lucrezi cu Rusia, trebuie să folosești aceleași mijloace pe care Rusia le folosește împotriva Uniunii Europene sau pe care le-ar folosi dacă ar avea posibilitatea. Armata ucraineană a demonstrat încercarea nereușită a rușilor de a străpunge apărarea orașului Chasov Yar. Avem imagini foarte interesante cu această încercare nereușită a rușilor. Avioane Gripen pentru Ucraina. Suedia ia în considerare finanțarea avioanelor de vânătoare cu active rusești, care, iată, aceste active rusești în momentul de față sunt incerte pentru a putea fi folosite de către Ucraina. Casa Albă a explicat ce este necesar pentru viitoarea întâlnire dintre Trump și Putin. Bineînțeles, după ce și-a luat țeapă în Alaska și și-a mai luat țeapă în câteva rânduri cu niște telefoane care n-au dus nimic între Vladimir Putin și Trump, Trump suflă și în iaurt, pentru că își dă seama că pe acest modus operandi pe care l-a avut, nu poate să o ducă la nesfârșit, pentru că este luat de prost și întreaga lume liberă a început deja să-l miștocărească, să-l ia la mișto pe Trump pentru toate gafele pe care le-a făcut în relația cu Putin. Și Trump, sancțiunile pe care le-a introdus Trump Rusiei împreună cu Statele Unite ale Americii reprezintă un șoc pentru Moscova și ar putea da o lovitură serioasă giganților petrolieri, spun experții de la Kyiv Independent, un articol foarte interesant. Vreau să mai comentez asupra acestui fapt, spunându-vă că ieri Putin a spus că sancțiuni pe noi nu ne afectează, să vină cât mai multe sancțiuni pentru că noi suntem imuni la sancțiunile Occidentului. Referitor la acest lucru, Trump spune ceva, avem o înregistrare, vă prezintă materialul de astăzi. La final vă prezint hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului. Belgia a blocat acordarea unui împrumut reparatoriu de 140 de miliarde de euro către Ucraina folosind activele rusești.
Acest împrumut, care urma să fie finanțat din veniturile activelor rusești blocate, votat de către liderii Uniunii Europene, nu s-a mai produs acest vot, care a amânat examinarea problemei până în decembrie, spulberând speranțele guvernului ucrainean de a primi fondurile la începutul anului 2026. Liderii a 26 de țări ale Uniunii Europene, Ungaria s-a abținut, au solicitat Comisiei Europene să prezinte opțiuni de sprijin financiar cât mai curând posibil pe baza unei evaluări a nevoilor financiare ale Ucrainei, dar nu au susținut oficial acordarea unui împrumut garantat cu active rusești imobilizate. La summitul de la Bruxelles, o propunere de a utiliza veniturile din activele înghețate ale Rusiei, de aproximativ 190 de miliarde de euro, pentru a finanța un împrumut masiv acordat Ucrainei, s-a lovit de rezistența, cui credeți, a Belgiei. Și de ce? Întrucât marea majoritate a acestor active sunt deținute la depozitul central Euroclear, cu sediul la Bruxelles, bineînțeles, Belgia se teme că va deveni o țintă principală pentru acțiuni în justiție și contramăsuri financiare din partea Rusiei. Am luat o decizie politică esențială de a oferi sprijin deplin Ucrainei pentru a-i acoperi nevoile pe anul 2026 și pe 2027, a declarat președintele Consiliului European, Antonio Costa, menționând că există încă probleme tehnice care trebuie rezolvate. Prim-ministrul belgian Bart de Wever a declarat că țara sa are nevoie de claritate absolută cu privire la temeiul juridic pentru astfel de mișcare și la riscurile potențiale pentru moneda euro, precum și de garanții din partea altor țări că banii pot fi returnați dacă este necesar. Cum adică să fie banii returnați dacă este necesar? Adică cumva să-i dai înapoi banii Rusiei dacă Rusia se va îndrepta? Da, toate acele sate, orașe, rase de pe fața pământului, toate acele victime care la un moment dat va trebui Rusia să dea socoteală pentru toate aceste lucruri, să fie finanțate doar din bani europeni? Cât de proști suntem să facem aceste lucruri? O bază legală nu este un lux, a subliniat el, bază legală cu Rusia. Că Rusia respectă toate legile și toate acordurile internaționale. Incredibil. Președintele francez Emmanuel Macron a menționat că împrumutul rămâne principalul mecanism de sprijinire a Ucrainei în ciuda regresului temporar. Friedrich Merz, cancelarul german, deși a susținut împrumutul, a recunoscut că Belgia a ridicat câteva probleme foarte serioase care trebuiau abordate. În timp ce noi ne căcăim să dăm niște bani care aparțin Ucrainei, aparțin Ucrainei și nu doar ăștia 190 de miliarde de dolari sau de euro, Ucraina va trebui reclădită, eu zic, cu peste 1000 de miliarde va costa reclădirea Ucrainei. Rusia, pe lângă banii ăștia, va trebui să dea și alte daune de război în momentul în care va pierde războiul, dacă va pierde războiul, bineînțeles. Așa că eu nu văd unde duc astfel de, nu știu, eschive ale politicienilor europeni. Lipsa unei soluții pune în pericol planurile de finanțare, sigur că da, a apărării și a bugetului Ucrainei. Președintele Zelensky, care a participat la summit, a subliniat importanța critică a asigurării finanțării la începutul anului 2026. Avem nevoie de bani în 2026 și ar fi bine să-i avem chiar la începutul anului. Dar nu știu dacă este posibil, a spus acesta. Liderii Uniunii Europene intenționează acum să revină asupra acestei chestiuni la următorul lor summit din 18 decembrie. Vă arăt acum un lucru foarte interesant, cum armata ucraineană a demonstrat încercarea, cum a prezentat-o, de fapt a demonstrat cum o încercare nereușită a rușilor de a străpunge apărarea orașului Chasov Yar s-a soldat cu foarte multe victime din partea rușilor și, bineînțeles, și anumite obiective ale tehnicii militare rusești au fost neutralizate în această încercare. Forțele ucrainene de apărare au respins un alt atac al invadatorilor ruși asupra vehiculelor blindate, motocicletelor și ATV-urilor în Chasov Yar. Brigada 24 de infanterie motorizată, numită după regele Daniel,
spune că în dimineața zilei de 20 octombrie, în zona de responsabilitate a Brigăzii 24, rușii au făcut o încercare nereușită de a străpunge zona folosind vehicule blindate, motociclete și ATV-uri. Armata a raportat că un vehicul blindat MTLB și un vehicul blindat BMP-1 cu protecție antidronă și 2 ATV-uri și 3 motociclete au fost distruse, alte 2 vehicule blindate au fost lovite în apropierea și în timpul retragerii acestora. Hai să vedem despre ce este totuși vorba în acest material. Ni se prezintă obiectivele, de fapt obiectivele, sunt niște blindate care încearcă să treacă pe drum, să vină către ceasul iar și observăm prima lovitură, un blindat de peste $200.000. Aceasta este o a doua lovitură asupra, s-a ascuns de tot, adică s-a ascuns de n-a mai rămas nimic din el. Iată cum arde precum o torță blindatul și vom vedea un alt blindat mult mai performant de aproape $400.000, cum explodează, da? Au ieșit rând pe rând ciolovecii din el, așa cum observați, 3 membri ai apărării, 3 membri ai apărării, 3 membri ai echipajului rusesc. Da, rând pe rând și aceștia neutralizați, așa cum se poate observa, deja sunt 5 ruși care n-au mai apucat ziua de astăzi. De asemenea, sunt trimiți ciolovecii pe 3 motociclete și un ATV, așa cum se poate observa, iată-i. Nu știu ce-i mintea lor să creadă că pot intra într-o zonă care este minată, iată cum explodează rând pe rând și plină de operatori de drone, plină de drone ucrainene care abia așteaptă să îi vâneze. Îi vânează precum, nu știu, vânează pisica șoarecii. Iată și ATV-ul, cu șofer. Așa se întâmplă, pățești. Aici arde ATV-ul, aici este încă un ciolovec mai puțin. Ei încearcă să se ascundă în tot felul de boscheți, dar, din păcate pentru ei, acest atac nu duce la nimic bun pentru ei, decât că au mai pierdut niște zeci de soldați, uite, 15, 16, 17 deja. Ăsta a apucat să și se încălzească un pic, deci n-a suferit de frig. 19 deja, așa cum se vede în imagine, și ăsta s-a prins, sau mi se pare mie, venea ca așa cu nor de fund după el. 20, da? Pățești, 20 de ocupanți ruși uciși care au plătit cu viața pentru un contraatac de carne de tun, tipic Rusiei. Încă 11 răniți și cam așa se duce războiul din Ucraina. Avioane Gripen pentru Ucraina, Suedia ia în considerare finanțarea avioanelor de vânătoare cu active rusești. Anunțul a fost făcut de ministrul suedez al apărării Paul Jonsson, potrivit publicației The Guardian. Potrivit acestuia, acordul este destul de realist, iar guvernul analizează în prezent mai multe opțiuni posibile pentru implementarea acestuia. El a adăugat că decizia finală va depinde de poziția Uniunii Europene și de coordonarea mecanismelor juridice. Deocamdată s-a amânat pe data de 18 decembrie acordarea de ajutor Ucrainei din împrumuturile rusești înghețate. Explorăm potențiala utilizare a activelor rusești înghețate, a declarat Johnson. Costul unui avion de vânătoare Gripen E este de aproximativ $85 de milioane, așadar o comandă pentru 100 de aeronave este estimată la $8,5 miliarde. Cam scumpuțe aceste avioane, aceste aeronave de luptă, foarte bune de altfel, că sunt de ultima generație, trebuie spus. Gripen 39, Gripenul este de ultimă generație, mai ales în varianta E.
dar cam scumpuțe la 85 de milioane de dolari, având în vedere că se vor cumpăra peste 100 de astfel de avioane de multirol, sunt avioane de superioritate. Și când mă uit la cât de scumpe sunt, mă gândesc la F-35, care sunt între 100, de fapt, cea mai ieftină variantă parcă e undeva la 80-90 de milioane și cea mai scumpă, aia care decolează așa pe verticală, este undeva la 140 de milioane. Așa că ar mai putea să mai dea niște discounturi, mai ales la o astfel de cantitate. Aceste aeronave sunt extrem de eficiente în luptă și sunt concepute pentru a opera în condiții dificile, ceea ce le face deosebit de valoroase pentru forțele aeriene ucrainene. N-am spus că nu sunt. Problema utilizării activelor rusești înghețate pentru a sprijini Ucraina a fost discutată în Uniunea Europeană de prea mult timp, fără niciun rezultat. Iată ce spune Casa Albă, care a explicat ce este necesar pentru viitoarea întâlnire dintre Trump și Putin. Secretarul de presă al Casei Albe, Caroline Leavitt, a declarat joi la o conferință de presă a Casei Albe că întâlnirea dintre liderii SUA și Rusiei, acum anulată, ar putea avea loc în viitor. Leavitt a spus că o întâlnire între Trump și Putin nu este complet exclusă. Cred că președintele și întreaga administrație speră că într-o zi întâlnirea va putea avea loc din nou. Dar vrem să ne asigurăm că această întâlnire produce rezultate tangibile, pozitive și că președintele își folosește timpul eficient. Și-a luat țeapă Krasnov și acum suflă și în iaurt. Dar hai să vedem la ce ar putea duce sancțiunile impuse de către Trump împotriva Rusiei, care, așa cum ne spun analiștii de la Kyiv Independent, reprezintă un șoc pentru Moscova și ar putea da o lovitură serioasă giganților petrolieri, spun experții. O să spicuim din acest material și vă las link-ul în comentarii pentru a-l parcurge integral. Într-o mișcare surprinzătoare, președintele Trump a anunțat primele sancțiuni impuse Moscovei de către administrația sa de la preluarea mandatului, un pas care, conform analiștilor, ar putea crea noi obstacole pentru sectorul petrolier rusesc. SUA au impus noi sancțiuni Rusiei asupra celor mai mari două companii petroliere, Rosneft și Lukoil, pe 22 octombrie, cu scopul de a face presiune asupra Kremlinului pentru a accepta un armistițiu în Ucraina. Măsurile îngheață toate activele americane ale acestor companii, de asemenea, ele deschid calea pentru sancțiuni secundare împotriva instituțiilor străine care efectuează tranzacții cu cele de pe lista neagră. Experții au descris mișcarea drept un șoc destul de mare și o lovitură serioasă pentru principalii exportatori de petrol din Rusia. Rosneft și Lukoil sunt pilonii economiei rusești. Împreună, aceste două companii reprezintă aproape jumătate din exporturile de țiței ale Rusiei, în jur de 3,1 milioane de barili pe zi, conform estimărilor rusești. Rosneft, controlată de stat și condusă de Igor Sechin, un apropiat al lui Putin, produce aproximativ 40% din petrolul Rusiei. Lukoil, cea mai mare companie energetică privată a țării, reprezintă aproximativ 15% din producția națională și 2% din producția globală. Noile sancțiuni se extind mult dincolo de companiile mamă, acoperind 6 filiale Lukoil și 28 de întreprinderi Rosneft. Printre acestea se numără și Lukoil Siberia de Vest, care singură reprezintă aproximativ 40% din producția de hidrocarburi a grupului. Înainte de acest pachet, ambele firme erau deja supuse unor sancțiuni sectoriale care interziceau entităților americane să furnizeze echipamente de foraj, tehnologie sau servicii pentru noi proiecte arctice, offshore sau de șist. Ordinul din 22 octombrie însă le include efectiv pe lista neagră. Americanii au impus sancțiuni nu doar asupra Rosneft și Lukoil, ci și asupra tuturor filialelor lor în care aceste companii dețin peste 50% din acțiuni, a declarat economistul Oleg Penjin, șeful clubului de discuții economice din Ucraina.
Acest lucru afectează în mod direct filialele europene și pe cele din țările terțe. Capacitatea lor de a desfășura activități comerciale pe aceste piețe este acum sever restricționată. Expertul a spus că companiile petroliere se bazează pe un vast ecosistem de logistică, transport maritim și asigurări. Odată ce sunt sancționați, contractorii și intermediarii se retrag rapid, nimeni nu vrea să se implice cu o entitate sancționată, a adăugat Penjin. Și India își întoarce spatele față de petrolul rusesc. Impactul se resimte deja pe piețele globale. Se pare că India, unul dintre cei mai mari cumpărători ai Rusiei, își va reduce drastic importurile. Conform Bloomberg, care citează directori anonimi ai companiilor petroliere indiene, se așteaptă ca cele mai mari rafinării din India să reducă achizițiile de la Rosneft și Lukoil practic la zero. În septembrie, India a importat 1,6 milioane de barili de petrol zilnic, aproximativ 36% din necesarul său total. La vârful de la începutul acestui an, livrările au ajuns la 2 milioane de barili pe zi. Băncile din India și China riscă să devină ținte ale unor sancțiuni secundare dacă continuă să colaboreze cu entitățile de pe lista neagră. Și vă las, așa cum vă promiteam, link în comentarii, pentru că este un articol foarte, foarte interesant care merită parcurs în întregime. Out of this meeting, Ce vă spuneam la începutul what can materialului? I say? And we'll not go to details. So the result of this meeting, we have sanctions on Avem Russian sancțiuni energy. împotriva Rusiei, We don't have meeting in Hungary nu avem without întâlnirea Ukraine. în Ungaria And we fără have Ucraina, Not încă nu avem yet tomahawks. rachete de Tomahawk. Cel mai bine rezumă președintele Zelensky I think not bad. când s-a The result of this parcursul săptămânii care spune că nu este rău. Nu este rău. Așa. President Putin basically said today that Russia is immune from U.S. sanctions. He said Președintele Putin a spus astăzi, mă rog, referitor la ieri, că ieri s-a întâmplat acest lucru, că Rusia este imună la sancțiunile that americane it would not impact the Russian economy in any serious way. și nu va impacta economia rusească în mod serios. Good. I'm glad he feels that way. That's good. Mă I'll bucur let you know că about mă bucur că Putin simte lucrul ăsta, că are impresia it asta. in 6 months from now. Okay. Hai Let's să see. vedem Let's see how it all works out. cum o să meargă treaba de acum în 6 luni de zile. Foarte important, dacă Occidentul și Statele Unite ale Americii vor păstra această presiune asupra Rusiei și vor sancționa, deci nu vor fi încălcări ale acestor sancțiuni, atunci Rusia, în 6 luni, așa cum spune Donald Trump, sunt convins de acest lucru, Rusia singură se va cere la masa negocierilor. Trecem la ziua 1339 a războiului din Ucraina. La data de 24 octombrie, rușii au pierdut 910 militari, un tank, 5 vehicule blindate de luptă, 34 de piese de artilerie, un lansator de rachete, ucrainenii reușind să doboare 440 de drone rusești. Trecem la hărțile Deep State și singurul loc în care au existat modificări ale fronturilor este în această zonă a Zaporojie, unde ucrainenii au pierdut aproximativ 10 km pătrați în aceste 3 zone. Este vorba de Verbove, de Novohrihorivka și mai la nord în Stepove, așa cum se poate observa din această imagine. În rest, frontul a fost stabil și nu au existat modificări ale fronturilor. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești
la data de 23 octombrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. China și companiile petroliere indiene reduc semnificativ achizițiile directe de petrol rusesc pe termen scurt, iar Uniunea Europeană a adoptat cel de-al 19-lea pachet de sancțiuni împotriva Rusiei, vizând în principal sectorul energetic rusesc. Kremlinul și înalții săi oficiali i-au caracterizat public pe Statele Unite și pe președintele Trump drept adversari ai Rusiei și neprietenoși față de Rusia ca răspuns la sancțiunile americane din 22 octombrie împotriva sectorului energetic al Rusiei. Kremlinul încearcă să prezinte în mod fals forțele ruse ca fiind înființate ca fiind un cap de pod la malul vestic dreapta a regiunii Herson, un nou efort rusesc de război cognitiv împotriva Ucrainei și a partenerilor săi. De fapt, este dezinformare. Dovezile disponibile continuă să indice că forțele ruse nu au stabilit un cap de pod și nici nu au început o ofensivă în regiunea Herson pe malul vestic. Bun, știm că forțele ruse continuă să crească frecvența atacurilor mecanizate în estul și sudul Ucrainei, probabil profitând de condițiile meteo ploioase și cețoase care complică operațiunile cu drone ucrainene. Forțele rusești continuă să vizeze și să ucidă civilii, membrii ai echipelor de intervenție și jurnaliști. Lucru pe care vi l-am prezentat pe data de 20 octombrie. Ucraina și Rusia au efectuat un alt schimb de cadavre ale soldaților uciși în luptă pe 23 octombrie. Forțele ruse au avansat în zona tactică Kostiantinivka, Drujivka și lângă Kupiansk, Siversk și Veliko-Mikhailivka. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 23 octombrie cu regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk, Borova-Lăman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Drujivka, Pokrovsk, estul Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!